Okay, so we're going to finish our study on the tidings out of the north. Vom termina studiul nostru cu vești dinspre nord And then we'll move to my final study, which is Ezra 8. și apoi ne vom uita la ultimul. Okay, so I'll be doing my presentations back to back this morning. I'll be doing my presentation one after the other. Voi face două prezentări, una după alta în această dimineață. And these will be the last I'll be sharing at this camp meeting. Și acestea vor fi ultimele pe care le vom împărtăși la această tabără. So we left off looking at the prediction before midnight in relation to the seven thunders of the seven Persian kings. Ne-am uitat uitându-ne la... Am rămas uitându-ne la prezicerea înainte de miezul nopții în legătură cu cele 7 tunete ale celor 7 împărați persani. And we put Cyrus at the time of the end. Și am pus Cirus la timpul sfârșitului. Cambyses is the increase of knowledge. Cambyses este creșterea cunoștinței. False Smerdis as the formalization. Falsul Smerdis ca fiind formularea. Darius is 9/11. Darius este 11 septembrie. And we marked Xerxes at midnight. Și am marcat pe Xerxes la miezul nopții. And we saw a prophet being raised up Am văzut că a fost ridicat un profet before the troublous times in Xerxes. înainte de timpurile de strâmtorare din vremea lui Xerxes. And the prophet raised up was Zechariah. Și profetul care a fost ridicat a fost Zaharia. But Haggai is also raised up at the same time. Dar Hagai este de asemenea ridicat în același timp. So the raising up of a prophet Așadar, before midnight ridicarea unui profet la miezul nopții is pointing to the raising up of a prophet in our time. ne indică ridicarea unui profet în timpul nostru. And who is this prophet that is raised up at the prediction before midnight? Cine este acest profet care este ridicat la prezicerea înainte de miezul nopții? Right, it's the faithful priest. Este preotul credincios. Sunt preoții credincioși. It's not an individual, Nu este o persoană, but a group of people ci un grup de sondern eine oameni Gruppe von Leuten. that is proclaiming this message, care proclamă aceste mesaje, which is the second angel that is formalized at the prediction before midnight. care este cel de-al doilea înger formulat la prezicerea înainte de miezul nopții, The second angel which is formalized at the prediction before and empowered at midnight. și împuternicit la miezul nopții. And Zechariah's message Și solia lui Zaharia was, ho, ho, flee from the land of the a north. fost fugiți din țara Nordului And we connected that with the experience of the second angel. și am legat aceasta cu experiența celui de-al doilea înger. It's identifying the process of separating the wheat and the tares. Identifică procesul separării dintre grâu și neghină.
which begins at the prediction before midnight. care începe la prezicerea înainte de miezul nopții. And the separation of the tares is concluded at Și midnight. separarea neghinei se termină la miezul nopții. Right? It's the experience of the second angel. Este experiența celui de-al doilea înger. Right? And we spoke about how this needs to take place. Și am vorbit despre cum acest lucru e nevoie să se That întâmple, the ensign may be ready to give its testimony to the Levites. ca însemnul să fie gata să-și dea mărturia pentru leviți. I think we looked briefly at the message given by Haggai. Cred că ne-am uitat pe scurt la solia dată lui Hagai And Haggai's message, și mesajul lui Hagai we read, was that the glory of the latter house that is being raised up am citit că slava casei din urmă care se ridică will exceed the glory of the former house. va depăși slava casei dinainte. And the latter house is the church triumphant. Și casa de apoi este biserica triumfătoare, Which we say is established at midnight. despre care spunem că este întemeiată la miezul nopții. But we've understood that the church triumphant is, it is in existence now. Dar am înțeles că biserica triumfătoare există acum, Or maybe we can say it's made visible at midnight. sau putem spune că este făcută vizibilă la miezul nopții, When the tares have been separated atunci când neghina a fost separată and the priests are lifted as an și ensign preoții sunt ridicați ca un însemn and they are sealed at midnight. și sunt sigilați Bound. la miezul nopții sau legați. Okay, so that's what Haggai's message is bringing to view. Asta ne aduce în vedere solia lui Hagai. Okay, so let's read in your notes page 107. Haggai 2 verses 6 to 9. Hagai 2, versetul 6 la Says, For 9. thus saith the Lord of hosts, yet once it is a little while, and I will shake the heavens, and the earth, and the sea, and the dry land, and I'll shake all nations, and the desire of all nations shall come, and I'll fill this house with glory, saith the Lord of hosts. Pagina The silver 148 is a mine, and the notițelor. gold is mine, saith the Lord of hosts. The glory of this latter house shall be greater than of the former, saith the Lord of hosts. And in this place will I give peace, saith the Lord of hosts. Fiindcă astfel spune Domnul, încă o dată, mai este puțin timp și voi clătina cerurile și pământul și marea și uscatul, și voi clătina toate națiunile și dorința tuturor națiunilor va veni, și voi umple casa aceasta cu glorie, spune Domnul oștirilor. Argintul este al meu și aurul este al meu, spune Domnul oștirilor. Gloria acestei case de pe urmă va fi mai mare decât cea dinainte, spune Domnul oștirilor, și în acest loc voi da pace, zice Domnul oștirilor. Okay, so he says he will shake the heavens and the earth. Spune că El va zgudui cerurile și pământul, And we mark that at the close of probation. și marcăm aceasta la închiderea timpului de probă, But a separate shaking is brought to view in verse 7. dar este adusă în vedere o zguduire separată în, He separată în says versetul he 7. will shake all nations. Spune că El va zgudui toate națiunile, And the shaking of the nations at its most basic level și zguduirea națiunilor la nivelul cel mai de bază is pointing to upheaval between the nations, Upheaval. conflict. ne arată conflict între națiuni. And I think this was covered somewhat yesterday by Jeff. Și cred că aceasta a fost acoperit ieri despre All right, de so within the context of Haggai as the prediction before midnight, Deci, în contextul lui Hagai, ca fiind prezicerea înainte de miezul nopții, the shaking of the angry nations
is pointing to these troublous times at midnight. Zguduirea națiunilor mânioase ne arată timpurile de strâmtorare de la miezul There's a nopții. shaking of the nations at midnight. Există o zguduire a națiunilor la miezul nopții. We see this in connection with the Battle of Raphia. Vedem aceasta în conexiune cu bătălia de la Rafia. Okay, and it says at this time, in connection with the shaking at midnight, Și spune în acest timp, în legătură cu zguduirea de la miezul nopții, the desire of all nations shall come. va veni dorința tuturor națiunilor. Who is the desire of all nations? Cine este dorința tuturor națiunilor? According to Desire of Ages, page 52, it is Christ. Conform Hristos, lumina lumii, pagina 52, este Domnul Hristos. All right, so this is pointing to the Mare vision, Aceasta ne arată viziunea mare which takes place at midnight. care are loc la miezul nopții. Mara. Mary. Mare. Mary. When Christ comes Atunci când vine Domnul Hristos, in the form of a message, în forma unui mesaj, and it leads to the Mara experience, și ne conduce la experiența Mara, which we speak of in connection with the establishment of the church triumphant. despre care vorbim în legătură cu întemeierea Bisericii Triumfătoare. And this is what is being spoken of when it says, when he comes, he will fill this house with glory. Și despre asta am vorbit atunci când am spus că atunci când vine, El va umple această casă cu glorie. Okay, so Haggai's message is speaking of the establishment of the church triumphant. Așadar, mesajul lui Hagai vorbește despre întemeierea Bisericii Triumfătoare And we mark this at midnight, și marcăm acest lucru la miezul nopții. or we could view it as a process, or rather as a process from prediction before midnight to midnight. Sau putem să vedem ca un proces de la prezicere înainte de miezul nopții la miezul nopții. Because it's in this time period when we see significant developments in connection with the establishment of the church triumphant. Pentru că în această perioadă de timp vedem dezvoltări semnificative în legătură cu Biserica Triumfătoare. Right. Okay. Let's read page 108. Haggai 2, 20 to 23 at the bottom. Hagai And it says, 2, and again the 20 word la of the Lord came 23, unto Haggai la in pagina the 4 and 150. 20th day of the month, saying, Speak to Zerubbabel, governor of Judah, saying, I will shake the heavens and the earth, and I will overthrow the throne of kingdoms, and I will destroy the strength of the kingdoms of the heathen, and I will overthrow the chariots and those that ride in them, and the horses and their riders shall come down, every one by the sword of his brother. In that day, saith the Lord of hosts, I will take thee, O Zerubbabel, my servant, the son of Shealtiel, saith the Lord, and I will make thee as a signet, for I have chosen thee, saith the Lord of hosts. Și din nou cuvântul Domnului a venit la Hagai în a 24-a zi a lunii, spunând, vorbește lui Zorobabel, guvernatorul lui Iuda, zicând, voi clătina cerurile și pământul și voi clătina tronul împărățiilor și voi distruge tăria împărățiilor păgânilor și voi răsturna carele și pe cei ce merg cu ele și caii și călăreților vor cădea, fiecare prin sabia fratelui său. În acea zi, spune Domnul știrilor, te voi lua Zorobabel, servitorul meu, fiul lui Shealtiel, zice Domnul, și te voi face un sigiliu, pentru că eu te-am ales, spune Domnul știrilor. Okay, so this prophecy is identifying Zerubbabel being made as a signet. Această profeție îl identifică pe Zorobabel, care este făcut ca un sigiliu. And Zerubbabel means from Babylon. Zorobabel înseamnă din Babilon. And he's a symbol of the wise priests who heed the call to come out of Babylon at 9/11. El este un simbol al preoților înțelepți care ascultă de chemarea de a ieși din Babilon la 11 septembrie.
And the wise priests become a signet or are sealed at midnight when they become the church triumphant. Și preoții înțelepți devin un sigiliu la miezul nopții atunci când devin o biserică triumfătoare. Okay, so there is a lot that can be gleaned from the messages of Zechariah and Haggai as they relate to the prediction before Sunt midnight. multe lucruri care pot fi adunate din mesajele lui Hagai și Zaharia cu privire la prezicerea înainte de miezul nopții. That is where we'll leave it in this study. Dar vom rămâne cu asta. Okay, so la I'll just acest lay out studiu. the rest of the line and we will move on. Voi așeza restul liniei și vom continua. We have Xerxes at midnight, Îl avem pe Xerxe la miezul nopții, Artabanus at the midnight cry, Artabanus la strigătul de la miezul nopții and Artaxerxes with the third decree at the Sunday law. și Artaxerxe cu cel de-al treilea decret la legea duminicală. And we're just going to just quickly lay out the rest of these kings. Și vom așeza restul acestor împărați. Um, okay. When you look at Artabanus, Atunci când ne-am uitat la Artabanus, I'm not sure if I have this point in the notes. nu știu dacă am acest punct în notițele noastre. Yes, it is. Iată, Page este. 109. Da, este. Pagina The second paragraph. It's not split into a paragraph in German. But it's the highlighted portion, the last sentence that is highlighted. And it says, Artabanus was in control of the Achaemenid state for 7 months and was recognized as king by Egypt. Okay, so he reigned 7 months. Artabanus spune că era în control al statului Arhemenid timp de 6 luni și a fost And at the recunoscut ca midnight rege cry, în a 7 luni și a fost what we recunoscut ca see rege în being Egipt. inaugurated Pagina 150-151 și la is the 7th month movement. ceea ce vedem inaugurat la strigătul de la miezul nopții a fost mișcarea lunii a 7-a. When we come back to Xerxes briefly, Atunci când revenim pe scurt la Xerxes, just another point to identify him at midnight. un alt punct prin care să-l identificăm la miezul nopții Is that Xerxes ruled from 486 to 465. este că Xerxes a condus din 486 la Which is 21 years. 465. And the number 21 is a symbol of midnight. 21 de ani și numărul 21 este un simbol al miezului nopții. Because midnight in Millerite history was July 21st Pentru că miezul nopții pentru istoria milerită a fost 21 iulie, of the year 1844. anului 1844. And of course we have 7 months for Artabanus identifying the 7th month movement. Bineînțeles că avem 7 luni pentru Artabanus, care identifică mișcarea lunii a 7-a. And if you look in the chronology in the study Bible, Și dacă ne uităm la cronologia în studiu de Biblia de studiu, it will tell you that Artaxerxes ruled for 42 years. ne va spune că Artaxerxe a condus pentru 42 de And ani. the number 42 Și numărul 42 is represented as 1260 days. este reprezentat ca 1260 de zile. Right, you have the number 42, you have 42 months Numărul 42 avem 42 de luni or 1260 days. sau 1260 de zile. And this is identifying the period of papal persecution, Aceasta identifică perioada persecuției papale,
which is a type of the persecutions that begin at the Sunday care law. este un tip al persecuției care începe la legea duminicală. All right, so when you look at Artaxerxes, Așadar, când ne uităm la Artaxerxe, some chronologies give 45 years for his reign. unii cronologiști dau 45 de ani pentru domnia lui And the number 45 is also significant și numărul 45 este de asemenea semnificativ, as we're identified in connection with Donald Trump. ca fiind identificat în legătură cu Donald Trump, Who passes the Sunday law. care dă legea duminicală. Okay, so we've covered the studies of the tidings out of the east and out of the north. Am acoperit studiul despre veștile dinspre est și dinspre nord And how this message that is now being formalized is the beginning of the revelation of that message that troubles the papacy, as we read in Daniel 11, verses 44 and 45. și cum acest mesaj care este Is formulat the beginning of the revelation este începutul descoperirii mesajului in Daniel 11, verses 44 and 45. în Daniel Yes. 11:40 la All right, so we're going to change gear 44-45. Așadar, vom schimba and move to subiectul our next study, which is Ezra 8. și ne vom muta la următorul studiu, care este Ezra 8. And in the English to German notes, it's on page 113. Și în notițele din engleză și germană este la pagina 113. Okay, so Ezra left La noi- Babylon on the first day of the first La month, noi sunt la pagina 95, notițele române. and he arrived in Jerusalem on the first day of the fifth month. Ezra a părăsit Babilonul în prima zi a lunii întâi și a sosit în Ierusalim în prima zi a lunii a And it cincea. is the light of Ezra 7:9 Și lumina din Ezra 7:9 that opened to us the understanding that the midnight cry is repeated prior to the Sunday law. ne-a deschis înțelegerea că strigătul de la miezul nopții este repetat înainte de legea duminicală. Right, and the history, Ezra 7:9 figured prominently in Samuel Snow's midnight cry message. Și Ezra 7:9 a fost un verset foarte important în mesajul lui Samuel Snow, As Ezra 7:9 is the beginning of the 2300 days. pentru că Ezra 7:9 este începutul celor 2300 de zile. What Ezra 8 is identifying, Ceea ce Ezra 8 identifică, or rather what Ezra 8 is, sau mai bine zis, ceea ce este Ezra Ezra 8, 8 is an increase of knowledge on Ezra 7:9. Ezra 8 este o creștere a cunoștinței pentru Ezra 7:9. Because Ezra 8 is identifying events intervening between the first day of the first month and the first day of the fifth month. Pentru că Ezra 8 identifică evenimente între prima zi a lunii întâi și prima zi a lunii a cincea. Thus we say Ezra 8 is an increase of knowledge on Ezra 7:9. De aceea Ezra 8 este o creștere a cunoștinței despre Ezra 7:9. And Ezra 8 is showing us the prediction before midnight. Și Ezra 8 ne arată prezicerea înainte de miezul nopții. Okay, so this is it's a study that is still under development. Acesta este un studiu încă în dezvoltare. I won't claim to understand all the symbols, Nu pretind să înțeleg toate simbolurile, but there is enough for us to clearly see the structure. dar sunt destule pentru noi ca să vedem cu claritate structura And know what this chapter is talking about. și să știm despre ce vorbește acest capitol. Okay, so let's begin. Haideți să începem. Ezra 8:15. Ezra 8:15. It says, "And I gathered them together to the river that runneth to Ahava, and there abode we in tents 3 days. And I viewed the people and the priests, and found there none of the sons of Levi." Și am adunat la râul care curge spre Ahava și acolo am locuit 3 zile în corturi și am privit asupra poporului și a preoților și nu am găsit acolo pe niciunul dintre fiii lui Levi.
Okay, so what's happening here? Ce se întâmplă aici? So Ezra leaves Babylon on the first day of the first month, Ezra părăsește Babilonul în prima zi a lunii întâi, which is 9/11. care este 11 septembrie. He embarks on this journey. El se îmbarcă în călătoria sa, which leads him to arrive in Jerusalem on the first day of the fifth month. care îl conduce să ajungă în Ierusalim în prima zi a lunii a cincea. Which is the midnight cry. Care este strigătul de la miezul nopții. But early on in this journey, he realizes that there are no Levites among them. Dar de timpuriu în această istorie, el realizează că nu sunt leviți printre ei. Right? And he comes to this realization when they tarry by the river Ahava. Și realizează aceasta atunci când întârzie la râul Ahava. And we will see that he tarries there for 3 days. Și vei vedea că acolo întârzie 3 zile. Okay, let's just get that text where it says how long they were there. This is also the first time I'm sharing this study publicly. Aceasta este prima dată când prezint în public acest studiu. First time it's being recorded, so I'm starting to see that in some ways it could have been organized a little better. Așa că încep să văd că în unele aspecte putea fi organizat mai bine. Dar îl vom găsi. Oh, we'll come to it. We'll come to it. Okay, so this ajunge la el. tarrying that he does in Ahava, Această întârziere pe care el o face în Ahava it's for 3 days. este durează 3 zile. Oh, 8:15. I read it, didn't I? Yeah, we just read it. Okay. L-am citit, nu-i așa? All right. So Ezra he cu tarries in 15. Ahava for 3 days, Așa, el întârzie în Ahava 3 zile and the number 3 we've spoken of as a symbol of the prediction before midnight to midnight. și am vorbit despre numărul 3 ca fiind un simbol de la prezicerea înainte de miezul nopții la miezul nopții. And a witness that we laid out earlier this week Și un martor pe care l-am pus mai devreme în această săptămână was Genesis 40. a fost Geneza 40. Okay, I'll just read it again, Îl voi citi din nou, verses 6 to 13. de la versetul 6 la 13, And that's at the bottom of page 130. și aceasta este la partea de jos a paginii 96. It says, And Joseph came in unto them in the morning and looked upon them, and behold, they were sad. And he asked Pharaoh's officers that were with him in the ward of his Lord's house, saying, Wherefore look ye so sadly today? And they said unto him, We have dreamed a dream, and there is no interpreter of it. And Joseph said unto them, Do not interpretations belong to God? Tell me them, I pray you. And the chief butler told his dream to Joseph, and said to him, In my dream, behold, a vine was before me, and in the vine were 3 branches, and it was as though it budded,
and her blossoms shot forth, and the clusters thereof brought forth ripe grapes. And Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup. And I gave the cup into Pharaoh's hand, and Joseph said unto him, This is the interpretation of it. The 3 branches are 3 days. Yet within 3 days shall Pharaoh lift up thine head, and restore unto thee thy place. And thou shalt deliver Pharaoh's cup into his hand, after the former manner, when thou wast his butler. Și Iosif a intrat la ei dimineața și a privit și iată, ei erau triști. Și a întrebat pe ofițerii lui Faraon care erau cu el sub paza casei domnului său, spunând, Pentru ce arătați așa întristați astăzi? Iar ei au spus, Noi am visat un vis și nu este un interpret al acestuia. Și Iosif le-a spus, Nu lui Dumnezeu aparțin interpretările? Spuneți în visele, vă rog. Și mai marele paharnicilor a povestit visul său lui Iosif și i-a spus, În visul meu, iată, o viță era înaintea mea. Și în viță erau 3 ramuri și era ca și cum aceasta înmugurea și florile ei creșteau repede. Și ciorchinii acesteia au adus repede struguri copți. Și paharul lui Faraon era în mâna mea și am luat strugurii și i-am stors în paharul lui Faraon și am dat paharul în mâna lui Faraon. Și Iosif i-a spus, aceasta este interpretarea lui. Cele 3 ramuri sunt 3 zile. Totuși, până în 3 zile, Faraon va înălța capul tău și te va restaura la locul tău. Și vei da paharul lui Faraon în mâna sa, după rânduiala dinainte, când ai fost paharnicul lui. Okay, so basically we see here Joseph giving a prediction Practic, aici vedem că Iosif dă o prezicere about these 2 classes. despre aceste 2 categorii. One dreams of 3 branches, Unul visează despre 3 ramuri and these are represented as 3 days. și acestea sunt reprezentate ca fiind 3 zile. And we see at the fulfillment, Și la împlinire we see the one being lifted up vedem pe aceea care este ridicată. as an Unul ensign dintre ei este ridicat ca un însemn before Pharaoh. înaintea lui Faraon. And we see also the baker has a dream of 3 baskets, Și de asemenea vedem că prutarul are un vis which also represented as 3 days. cu 3 coșuri care de asemenea reprezentau 3 zile. And we see him being hanged. Însă el este spânzurat. Right. So what we see here is the separation of the 2 classes, Ceea ce vedem aici este separarea celor 2 categorii, which as we have said is finalized at midnight. care, așa cum am spus, este finalizat la miezul nopții. But the time period over which, I guess from the prediction to midnight, Dar perioada de timp de la prezicere la miezul nopții is represented by the number 3. este reprezentată prin numărul 3. Right. So looking at this here, we then draw license to identify the 3 days in Ahava Uitându-ne aici, am identificat cele 3 zile din Ahava. Sorry. Oh, sorry. So from that we draw license to identify the 3 days in Ahava De aici am dedus am identificat cele 3 zile în Ahava, as representing this time period from prediction before midnight to midnight. ca reprezentând această perioadă de timp de la prezicere înainte de miezul nopții la miezul nopții. What I've done in the diagram there Ce am făcut în diagrama de acolo is what you have here. This is Genesis 40. este ceea ce aveți aici, este Geneza 40. Genesis 41 Geneza 41 it is a parallel line. este o linie paralelă. It is subsequent to the history in Genesis 40. Este
înainte de istoria de Geneza 40, but it is a parallel history to that which we're seeing here. dar este o istorie paralelă cu aceea pe care o vedem aici. So, what this chapter is showing Ceea ce ne arată acest capitol is Pharaoh has a dream, este că Faraon are un vis and this dream troubles him, the dream of the 7 years plenty and the 7 years famine. și acest vis despre cei 7 ani de foamete și cei 7 ani de belșug îl tulbură. And he brings this dream to the attention of the butler. Și aduce acest vis în atenția paharnicului. And on account of this dream, Și pe baza acestui vis, or because of the dream that the butler gave, because of the prediction that Joseph gave in relation to the butler, datorită prezicerii pe care Iosif a dat-o legată de paharnic, Joseph is brought in at midnight. Iosif este adus la miezul nopții. He's lifted up before the king. El este ridicat înaintea împăratului. So the development in Genesis 40 Așadar, dezvoltarea din Geneza 40 took place on Pharaoh's birthday. a avut loc la ziua de naștere a lui Faraon And Joseph being brought in și Iosif before Pharaoh in Genesis 41 fiind adus înaintea lui Faraon în Geneza 41, also took place on Pharaoh's de birthday. asemenea a avut loc la ziua de naștere a lui Faraon. And it tells us this was 2 full years later. Și ne spune că aceasta a fost cu 2 ani întregi mai târziu. All right, so the number 2 Așadar, numărul 2 then becomes a symbol of this time period from prediction before midnight to midnight. devine un simbol al acestei perioade al prezicerii dinainte de miezul nopții până la miezul nopții. And a witness to the number 2 as a symbol of the prediction before midnight to midnight Și martorul că numărul 2 este un simbol al prezicerii dinainte de miezul nopții la miezul nopții is Josiah Lich's prediction este prezicerea lui Josiah Lich regarding the fall of the Ottoman Empire, legată de căderea Imperiului Otoman, which he first gave in 1838 pe care a dat-o prima dată în 1838 and which was fulfilled in 1840. și care a fost împlinită în 1840. All right. And this is 2 years from 1838 to 1840. Și aici sunt 2 ani din 1838 în 1840. Right. The number 38 is also a symbol of the prediction before midnight Numărul 38 este de asemenea un simbol al prezicerii înainte de miezul nopții, because Samuel Snow gave his midnight cry message in the 38th year of his life. pentru că Samuel Snow a dat mesajul strigătorii de la miezul nopții în cel de-al 38-lea an al vieții lui. Okay, so I've just taken these two chronological histories, Am luat aceste două istorii cronologice right, and brought them on top of each other. That's what you see in the și diagram. le-am adus una peste cealaltă. Asta este ceea ce vedeți în diagramă. Okay, but the point is the 3 days is a symbol of this time period. Dar ideea este că cele 3 zile sunt un simbol al acestei perioade de timp. So let's continue on. Let's read verses 16 to 17. And it says, Then sent I for Eleazar, for Ariel, for Shemaiah, and for Haideți să Elnathan, citim and for Ezra 8 cu Jared, and for 16 și Elnathan, and for 17, la Nathan, pagina and for 99 în Zechariah, notițe. and for Meshullam, chief men, also for Joarib, and for Elnathan, men of understanding. And I sent them with commandment unto Iddo, the chief of the place, Cassiphia. And I told them what they should say unto Iddo, and to his brethren, the Nethinims, at the place Cassiphia, that they should bring unto us ministers for the house of our God. Atunci am trimis după Eliezer, după Ariel, după Shemaia și după Elnatan și după Iarib și după Elnatan și după Natan și după Zaharia și după Meșuram, bărbați de seamă, de asemenea după Ioiarib și după Elnatan, oameni ai priceperii,
Și am trimis cu poruncă la Ido, mai mare din locul Casifia, și le-am spus ce ar trebui să îi spună lui Ido și fraților săi netinimii din locul Casifia ca să ne aducă servitori pentru casa Dumnezeului nostru. Okay, so if you count those men, Dacă numărați acei oameni, Ezra realizes when he comes to Ahava that there are no Levites. Ezra realizează că atunci când ajung la Ahava nu au leviți. So he gathers 11 men to go back and call out the Levites. Așadar, ei adună 11 oameni pentru a merge înapoi și a căuta leviții. And these are men of understanding. Aceștia sunt bărbați înțelegerii. Okay, so the number 11, Și numărul 11, as has already been said, is a symbol of is a symbol locating this waymark, the prediction before așa cum midnight. s-a spus, este un simbol care localizează această piatră de hotar, prezicerea înainte de miezul nopții. It represents the disciples without Judas. Reprezintă pe ucenici fără Iuda. Okay, so 12 minus 1. 12 minus 1. And we know that Judas separated himself at the Passover. Și știm că Iuda s-a separat la Paște. And the Passover is May 2nd, 1844, Și Paștele este 2 mai 1844, which is the prediction before midnight. care este prezicerea înainte de miezul nopții. Okay, so who are these men of understanding? Așadar, cine sunt acești bărbați ai înțelegerii? They are the wise priests, Ei sunt preoții înțelepți, because according to Daniel 12, verse 10, pentru că, conform cu Daniel 12 cu 10, it is the wise that understand. cei înțelepți vor înțelege. So you have Weise. the distinction being made here, that is the wise that are doing this work. Avem aici această distinție care este făcută că cei înțelepți fac această lucrare, That are being sent back to call out the Levites. care sunt trimiși pentru a-i chema pe leviți. So I have here in your notes on page 115, Aici, în notițele noastre, la pagina 115, they're sent to Iddo. la pagina They're sent to a man named Iddo. 99, sunt trimiși la un om numit Ido. And Iddo means timely. Și Ido înseamnă la timp. So what this is identifying at the most basic level is that this development is taking place at the right time. Ceea ce identifică acest lucru la nivelul cel mai de bază este că această dezvoltare are loc la timpul potrivit, la deplinătatea timpului. And the place where Iddo resides is called Kasifia, Locul în care Ido locuiește este Casifia, which is the treasury. care este trezoreria. Treasury, place where Place where, and that's in your notes. Aceasta este în notițele There's a quote there noastre. from the International Standard Bible Encyclopedia. Este un citat de aici din Enciclopedia Standard Internațională a Bibliei. Okay, so 11 priests give the prediction whose fulfillment gathers the Levites. 11 preoți dau prezicerea a căror împlinire adună pe leviți. Okay, let's read verses 18 to 19. Haideți să citim Ezra 8 cu 18 și 19. And it says, And by the good hand of our God upon us, they brought us a man of understanding of the sons of Mali, the son of Levi, the son of Israel, and Sherebiah, and with his sons and his brethren 18, and Hashabiah, and with him Jeshiah of the sons of Merari, his brethren and their sons 20. Și prin mâna cea bună a Dumnezeului nostru peste noi
Ei ne-au adus pe un om al înțelegerii dintre fiii lui Mahli, fiul lui Levi, fiul lui Israel, și pe Șerebia cu fiii săi și cu frații săi 18, și pe Hașabia și cu el pe Isaia dintre fiii lui Merari, frații săi și fiii lor 20. Okay, so three men are mentioned there. There's Sherebiah, Hashabiah, and Jeshaiah. Sunt menționați 3 oameni aici, Șerebia, Hașabia și And in connection with Sherebiah, it Isaiah. says he was gathered with his sons and his brethren 18. Și în legătură cu Șerebia spune că i-au adunat pe fiii săi și pe frații săi 18. And Jeshaiah, it identifies 20 of his sons and brethren. Și la Isaia se identifică 20 dintre fiii lor și frații săi, și frații lor. When looking at those three names, the three names, because they are about 40 people here. Atunci când ne uităm la acele 3 nume, pentru că sunt aproape cam 40 de oameni aici, But the scriptures have taken time to name three of them. dar scripturile și-au luat timp să numească 3 dintre ei. And I think the significance of that is seen when we look at the meaning of their names. Și cred că semnificația acesteia se vede atunci când ne uităm la semnificația numelor lor. So there's Sherebiah, Este Șerebia, Hashabiah, Hașabia and Jeshaiah. și Isaia. Ieșaia. Now Sherebiah is there in your notes. It means it comes from a root word meaning parched ground. Șerebia vine dintr-o rădăcină care înseamnă teren uscat. Which one? Sherebia. This one, Ah, dieser one. parched ground, like dry. Bedeutet, And Hashabiah Și Hașabia means God has regarded. înseamnă Jehova a ținut cont. And Jeshaiah Și Isaia means God has saved. înseamnă că Dumnezeu a mântuit. So what is the story being told here? Care este istoria de aici? All right. You have the 11 wise priests, Avem cei 11 preoți înțelepți, men of understanding. oameni ai înțelegerii. They are giving this message, Ei dau acest mesaj which is going to gather out the Levites. care va aduna pe leviți And the Levites are represented in this story that is laid out by these three men. și leviții sunt reprezentați în istoria așezată de acești 3 oameni. They're represented as parched ground. Ei sunt reprezentați ca What does that pământ mean? uscat. Ce înseamnă aceasta? It means they have not received the rain that has been falling since 9/11. Înseamnă că nu au primit ploaia care a căzut de la 11 septembrie. But they are the honest in Israel, so God has regarded them. Dar ei sunt cei sinceri în Israel, așa că Dumnezeu i-a And they are S-au uitat saved la as ei. they receive the message. și ei sunt mântuiți când primesc mesajul. And looking at this passage we just read, Uitându-ne la acest pasaj pe care tocmai l-am citit,
It also speaks of 18 and 20. De asemenea, ne vorbește despre 18 și 20, When it mentions these three, atunci când menționează aceștia 3, it mentions 18 and 20 brethren with them. menționează 18 și 20 de frați cu ei And 18 and 20 gives you 38. și 18 și 20 rezultă And 38 we've already 38. Identified as a symbol of the prediction before midnight. Și 38 deja am identificat ca fiind prezicerea înainte de miezul nopții. So, I don't think I have the passage in the notes, Nu cred că am pasajul în notițe, but if you read the chapter, I believe it's in Prophets and Kings, dar dacă citim citatul, cred că este din Profeți și Regi. we have the number 38 here, Avem numărul 38 aici, but Spirit Prophecy does not call them Levites. dar spiritul profeției nu îi numește leviți. It says there are 40 priests. Spune că sunt 40 de preoți. 40 priests. 40 de preoți. And the number 40 Și numărul 40 is a significant prophetic symbol. este un simbol profetic semnificativ. It's the number 40 it's identifying the establishment of a covenant. Numărul 40 identifică stabilirea unui legământ. All right. So, yes, Prophets and Kings calls it 40 priests, but here in the scriptures, it's calling them Levites. Profeți și Regi îi numește 40 de preoți, dar aici sunt numiți leviți. And I don't know how to reconcile that, Nu știu cum să reconciliez acest lucru, because when you look, yes, he does, but I mean in the literal sense, mă refer în because sens when you literal. look at Nehemiah, Pentru că dacă ne uităm la Neemia, at least as I've looked at Nehemiah, cel puțin așa cum eu m-am uitat la Neemia, and you read the genealogy there, și citim genealogia de aici, it appears to identify these people as Levites îmi pare să identifice pe acești oameni ca fiind leviți. specifically, but prophetically, Dar, în mod specific, dar profetic, we know that 38 and 40, știm că 38 și 40, that's Prophets and Kings, profeți și regi, we know that 38 and 40 știm că 38 și 40 is prediction before midnight to midnight when the covenant is established. este prezicerea înainte de miezul nopții până la miezul nopții atunci când este întemeiat legământul. So Erfüllt ist there's no oder coincidence etabliert here. ist. Așadar, nu este vreo coincidență aici. Okay, maybe let's pause here and finish off in our next study. Haideți să facem o pauză aici și să terminăm în următorul studiu. Let's close the prayer. Să ne rugăm. Father in heaven, we thank you for your word. Părinte Ceresc, îți mulțumim pentru cuvântul tău. Lord, we pray that as these thoughts have been laid out, Doamne, ne rugăm ca pe măsură aceste gânduri au fost așezate, that Lord, we may see the things that are clearly brought forth. ca, Doamne, să vedem lucrurile care sunt aduse cu claritate, But help each of us, Lord, to play our part și ajută-ne, Doamne, pe fiecare dintre noi să ne facem partea in clarifying that which has been brought forth. în clarificarea a ceea ce a fost
prezentat aici. Father, we ask for your blessing as we break. Doamne, cerem binecuvântarea Ta în pauză And please bless the next study as we conclude these thoughts. și Te rugăm, binecuvântează acest următor studiu când We concluzionăm ask in Jesus' aceste name. idei, cerem în numele Lui Iisus. Amen. Amin.